am mai făcut un pas. A început războiul. Nimeni nu s-a așteptat să înceapă, nimeni nu credea că Rusia într-adevăr va invada Ucraina, inclusiv Putin spunea că nu își dorește așa ceva și nu are de gând, doar exerciții militare. Și iată că toți am fost surprinși. Și mă gândesc că am mai fost surprinși nu de mult de această pandemie COVID. Mi-aduc aminte atunci când am văzut orașele pustii în China. Am spus, oare chiar e adevărat? Se poate așa ceva? Când a ajuns și la noi și s-au închis drumurile, n-au mai zburat avioanele pe cer, nu mai puteai pleca nicăieri? Ne-a surprins pe toți. Nimeni nu credea că se poate întâmpla așa ceva. Acum ne-am cam obișnuit și cu masca, ne-am obișnuit cu restricțiile, am intrat oarecum într-o normalitate, dar am mers mai departe și mai facem un pas. A început războiul. Și la fel cum ne-a surprins pandemia, la fel ne va surprinde acest război mai departe, pas cu pas. Și lucruri la care noi nu ne gândim, lucruri incredibile, ne stau în față. Nu pot spune că nici nu-mi trece prin cap. Dar știu lucrul acesta pentru că Biblia ne-o spune și ne aflăm acolo unde Dumnezeu a spus de mult că vom fi și se va întâmpla. Evenimentele merg înainte pe timp ce trece și ne îndreptăm către planul măreț al noii ordini mondiale, care nu va avea loc. Știm că trăim timpul sfârșitului. De unde știu aceasta? Toate profețiile biblice s-au împlinit și vedem că nu mai e nimic de împlinit decât ce ține strict de timpul sfârșitului. Iată că așa cum totul de pe acest pământ are un început și are un sfârșit, inclusiv civilizația, pământul așa cum îl știm noi de mii de ani, va avea și el un sfârșit. Vine Apocalipsa. Apocalipsa sună urât pentru unii, dar e un cuvânt plin de speranță pentru alții. Apocalipsa nu va veni în vremuri frumoase, ci va veni cu durere multă. Așa cum numesc unii zilele pustiirii, ne sunt aproape, ne sunt în fața noastră. Cum se va sfârși, cum se va termina acest pământ? Oare va începe un război nuclear care va distruge totul? Aș vrea să citesc ce ne spune Biblia despre sfârșitul timpului. Sunt multe pasaje, voi citi doar unul singur, căci toate vorbesc despre același lucru. Voi citi din Evanghelia scrisă de Matei, la capitolul 24. De la versetul 3. Iisus a șezut jos pe muntele Măslinilor și ucenicii lui au venit la el la o parte și au zis: Spune-ne, când se vor întâmpla aceste lucruri și care va fi semnul venirii tale și al sfârșitului veacului acestuia? Drept răspuns Iisus le-a zis: Băgați de seamă să nu vă înșele cineva. Fiindcă vor veni mulți în numele meu și vor zice: Eu sunt Hristosul, și vor înșela pe mulți. Veți auzi de războaie și vești de războaie. Vedeți să nu vă înspăimântați, căci toate aceste lucruri trebuie să se întâmple. Dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Un neam se va scula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății. Pe alocurile vor fi cutremure de pământ, foamete și ciumi. Dar toate aceste lucruri nu vor fi sfârșitul, ci vor fi decât începutul lucrurilor, începutul durerilor.
durerile continuă, atunci vă vor da să fiți chinuiți pe voi, ucenicii mei, și vă vor omorî și veți fi urâți de toate neamurile pentru numele meu. Atunci mulți vor cădea, se vor vinde unii pe alții și se vor urî unii pe alții. Dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Evanghelia aceasta împărăție va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. Și care va fi sfârșitul? Căci cum iese fulgerul de la răsărit, versetul 27, și se vede până la apus, așa va fi și venirea Fiului Omului. Atunci se va arăta în cer semnul Fiului Omului, toate semințile pământului se vor boci și vor vedea pe Fiul Omului venind pe norii cerului cu putere și cu o slavă mare. El va trimite pe îngerii săi cu trâmbița răsunătoare și vor aduna pe aleșii lui din cele 4 vânturi, de la o margine a cerurilor până la cealaltă. Tot așa și voi, când veți vedea toate aceste lucruri, să știți că Fiul Omului este aproape, este chiar la ușă. Sfârșitul pământului nu va veni nici printr-o molimă, nu va veni nici printr-un război, nici printr-un meteorit. Cu toate că toate acestea vor fi, Biblia le spune clar, sfârșitul pământului va veni, va avea loc atunci când Domnul meu iubit va veni să mă ia acasă. Și nu numai pe mine, ci pe toți aleșii Lui. Dar până atunci ne așteaptă vremuri grele. Ce trăim noi astăzi este doar începutul durerilor. Dar Domnul Iisus spune copiilor săi să nu se înspăimânte, să nu se îngrijoreze, chiar dacă vor fi dați și la moarte, pentru că El va fi cu ei și El va veni să ia și chiar din moarte îi va lua. Cum ne pregătim pentru aceste zile ce ne stau înainte? Este timpul și singura pregătire pe care o putem face este să ne punem și noi numele printre aleșii Lui, care vor fi chemați în ziua de apoi. Când va fi ziua aceasta? Cât mai e până la sfârșit? Te invit să urmărim împreună în serialul următor. Când va veni Iisus? Te aștept.